Cam așa arată mărul tăiat la final. Tuns, stropit. Da, se vede. Nu mai atât de des. Cu vedere retezate, frumos. În mijloc e lăsat să intre soarele. Câinele nelipsit. Da, se vede, da? Și ăsta e Vișinu. Da, e tuns și el. Tot la fel lăsat mijlocul să intre soarele în el. Eu zic că arată destul de bine. Aici e un prun, încă n-a intrat pe rod. Gardul vine în spate. Se vede, da? Aici e un arvișin de al doilea an de la altoire. Tâns și el. Aici un alt prun. Se vede destul de bine și el. Un păr cam mic, încă n-a intrat pe rod. Mai durează. Un alt soi de vișin. Aici e un prun. Se vede destul de bine curat. Aici un alt prun. Este destul de mare. A dat o producție destul de frumoasă. Aici este prunul și caisul tuns. Aici la fel. Sunt tunși, altoiți anul trecut. Vine în spate mai un corcoduș. Se vede destul de bine. Acolo e un cais și acolo două suri de prun băgate într-un corcoduș bătrân, retezat, altoit, anul trecut, e destul de frumos. Și aici sunt corcodușii mei, pe lângă gard, pe drum, tunși, curățați ca să nu se mai ducă să facă pomii înalți. Se vede, da? Sunt niște corcoduși. Cam asta e.